Bună seara la toți! Deci azi, 27 iunie 2010, în orașul Mestre, Veneția, a avut loc constituirea Clubului Liberal din Italia. Precum avem foarte mulți simpatizanți a Partidului Liberal, foarte mulți doritori de a deveni membri a Partidului Liberal, mulți doritori de a schimba viitorul țării noastre, și s-a pornit o idee din unul, din altul, din vorbă în vorbă, prin așa metodă, adică am reușit să înfăptuim chestia, să adunăm grupul de persoane, ne-am strâns în jur de 20 de persoane care și-am constituit Clubul Liberal. După care se va vedea, vor adera alți membri, alți simpatizanți, alți susținători a Clubului Liberal. Cum a apărut ideea de fondare a Clubului Liberalilor aici în Italia? Deci ideea fondării acestui club a venit din inițiativa unui grup de persoane care în Franța au constituit acest club cu denumirea Clubul Liberalilor din Franța. Deci, la întâlnirea de la Padova, unde a fost a târgului de muncă, oferit de târgului de muncă, deci domnul Dorin, care este directorul, președintele Asociației Clubului Liberal din Franța, a venit cu ideea să fondăm și în Italia un asemenea club. Deoarece cam majoritatea persoanelor suntem susținători al acestui partid politic din Republica Moldova, am căzut de acord la inițiativa lui și deci astăzi am fondat și noi acest club. Prin acordul însă și a acestui partid din Republica Moldova. Am trimis cereri la care am primit răspunsul pozitiv, deci putem fonda și putem activa din numele Partidului Liberal pe teritoriul Italiei. Și deci ne vom pregăti pentru alegerile care vor fi în această toamnă și pentru alte activități în cadrul partidului PL. Care sunt ideile acestui grup care s-a format și care sunt obiectivele? Deci, în principal, în primul rând, acest club este fondat sau se bazează pe un grup de tineri, deoarece, după cum a spus și cum chiar este scris și în statutul Partidului Liberal, toată puterea și tot viitorul Republicii Moldova este în mâinile tinerilor. Și în special aș vrea să menționez că anume a tinerilor plecați peste hotare, a basarabenilor situați în diferite țări ale lumii. De ce? Deoarece au văzut cu alți ochi și privesc din altă parte situația Republicii Moldova și se confruntă cu idei și au un alt aspect al vieții, fiind situați departe de țară și mai ales în țările europene, de unde au ce învăța anumite idei și anumite concepții. Dar unde a fost constituit sediul acestei asociații? Deci sediul a fost constituit aici în Mestre, Veneția Mestre, dar pe parcurs sperăm la efectuarea mai multor cluburi, adică pe tot teritoriul Italiei. Sediul normal, că o să fie până acum avem un oficiu unde vom avea întâlnirile o dată pe lună sau cât timp va fi nevoie, în care vom discuta problemele actualei guvernări și deci unele acțiuni pe care ar trebui să le întreprindem. Deci sediul este aici, în Mestre. Clubul este recunoscut de către guvernul? Da, deci astăzi am citit, chiar a fost dat citire scrisoarea din partea domnului președinte interimar al Republicii Moldova, cât și președinte al Parlamentului și președinte al Partidului Liberal, domnul Mihai Ghimpu, prin care susține și deci este de acord cu crearea acestui club în Italia. Constituirea Clubului Liberalilor din Italia prezintă o importanță deosebită, deoarece anume în Italia sunt concentrați masiv cel mai mare număr de basarabeni care au venit la munci încoace. Anume aici în Italia basarabenii s-au constituit în asociații, s-au organizat, de acum nu mai sunt cei care au fost primii când au venit încoace. Acum, crearea acestui club al liberalilor din Italia dă prilejul ca tinerii care s-au ridicat pe baricade în aprilie 2009 împotriva regimului
comunist din Republica Moldova, prin fapte concrete vor să arate lumii și Europei și propriului popor că ei prezintă viitorul acestei țări, ei vor să schimbe în bine societatea din Republica Moldova, ei văd mai bine și doresc ca Republica Moldova să devină un stat cu drepturi depline a membru a Uniunii Europene.